m-am găsit la un nou. Astăzi jucăm Daisy. Nu o să mai dăm direct, că se încarcă din prima. Și vreau să vă spun ceva. Ieri știu că n-am postat, pentru că, uite, ca și cum mâine o să vedeți o surpriză. O să vedeți ceva mâine, chiar. Și păi mâine nu mai postez, nu o să postez și cealaltă pe mâine o să postez, ok? Și vreau să vă arăt secretele. Chiar revenim pe Daisy și vreau să vă arăt secret. Un secret care nu-l știam eu și să știi că m-am jucat off camera pe serverul ăsta și când am văzut am văzut pe cineva când stătea pe undeva și am zis să vă arăt vouă mâine. Știți? Și hai să vă arăt. Chiar nu vă mint. Uitați, stai să vedeți că ajungem chiar imediat. Asta nu niciodată. Și să știți că cealaltă mi-am făcut un prieten, dar a murit, a venit ceva și ne-am pușcat pe amândoi și a murit. Și după aceea, acolo am făcut o bază. Adică, mai exact, nu aici, în casa asta. O să vedeți imediat casa. Se bucurește, da. Trebuie să luăm pe spate, ca să nu uităm în față direct. Că după așa zice ceva că am desfăcut în față. Așa, fiți atenți. Intrăm în casa asta. Dăm aici. Și dacă deschidem ușa asta, ia uitați ce e aici. Vedeți? Primul secret. Am văzut pe cineva când s-a dus în casa asta și eu eram aici. Uite, aici era cu ăsta. Eu eram aici și am zis să plec că mă omoară direct. Și de-aia. Și am auzit prea mult pași aici și am zis că bă, hai mă, ce e aici? Și am văzut asta. Nu cred. Și fiți atenți. M-am uitat pe YouTube care sunt secretele pe serverul ăsta. Am pus aia cu money, aia și pe aceea, știți voi, ca cu bani, știi? Și chiar mi l-a dat. Nu știu, dar unul dintre voi cred că nu va apare. Și am înțeles că pe arma asta nu are gloanțe de aici. Nu ți-l dă așa direct. Nu vă mint. Nu vă mint. Chiar, uitați. Uitați. Stai așa. Vă arăt. Na, uitați. Nu are nimic pe el. Dar pot să iau din asta și să-l pun eu. Da, să bucurește prea mult. Și stați așa. Acum ne dropăm tot. Așa. Și luăm geaca. Stați așa, că trebuie să iau toate ăștia, toate. Așa. Sunt multe secrete, să știți. Aud pași. Un pic. Nu știu ce mi-a spus, dar n-am auzit. Am auzit așa că, hey my friend. Sau nu știu, cred că a zis că me friendly. Or no kill you. Sau nu știu, habar n-am. Că n-a zis. Nu știu engleză cum am mai zis.
Să-mi spuneți în comentarii ce spune asta. Până acum, voi nu mi-ați trimis nimica. Bro, de ce nu mi-ați trimis nimica? Niciun mesaj. De ce nu știu? Habar n-am. Lasă. O să văd eu după aia. Deci ăsta e aici. Ăsta e aici. Pe undeva. Mai friend, dacă puteam să vorbesc în microfon era regele. Și de aia. Oh, și să nu intră în casă, că după aceea na, are un moment, bă, dar ce nu pot să... Aici, stai așa că am uitat. Stai așa că am greșit tot. Bă, deci, nu mă contează, stați așa. Bă, cum? Ăsta a știut că sunt aici. Ăsta a știut, deci a știut că sunt aici. A știut. Să avem grijă de ăla, că după aceea murim. Take. Uite ce aici, bro. Multe. De fapt, nu pot să iau asta, nu pot, pentru că n-are glanț pentru el. Și de aia o să iau bandaje. Dați așa că nu s-a pus. Iau Jordan. Și mai iau ăsta aici. Cum e? Da, l-am luat. Așa. Take. Ăsta. Stat așa că nu s-a... Bă! Take. Așa. S-a buguit. Trebuie să mă duc aici un pic. Deci a știut că sunt aici, pentru că am făcut pași. Holy! Trebuie să avem grijă, că ăștia să atac. Nu știu dacă e friendly, dar nu contează. Dacă nu e friendly, îl omorâm. Deci ăsta e primul secret. Nu știu dacă o să vă arăt baza mea, doar că baza mea deja e RIP, nu mai e baza mea. Au luat cineva, v-am zis, cum să zic eu, am făcut un prieten și a murit, că era ăla și na. Trebuie să mergem, n-aveți ce să facem aici. Trebuie să mergem. Bă, dar ce mi se mută, vedeți ciudat, că este ciudat că mi se mută ăsta. Mi se mută toate două, mi s-a mutat. Ia să zici. Ăsta are glanț, ok. Hai să ieșim, să ne luptăm. Deci, v-am arătat primul secret. Deci, na. Puteți să intrați și voi dacă vreți, dacă aveți Daisy. Și să facem o armată. Și să avem o echipă. Ce ziceți? Cum vreți, dacă aveți Daisy pe calculator sau nu știu. Deci eu am plecat. Omul trebuia să se ducă acolo, nu? Sau este în altă parte. Na,
am făcut o bază cu un prieten, v-am zis. Dar o să mai zic de mult, mai mult, ca să nu... Mamă, stai așa, că n-are gloanțe pe ăsta. Am uitat că n-are gloanțe. Eu cred că am pus deja gloanțele. Trebuie să avem grijă. Că, mamă, cum s-a tras ăla, e o armă bună, să știți, cred. Deci, cred că pe harta asta nu există acau. Chiar dacă nu știu, dacă era acau, îmi plăceam eu de tot, să dau cu el, bum, bum, bum. Și dădeam pe full auto. Să știți, îi dădeam full auto și îi dădeam de pe geam. Mamă, ce era bombă ăla, știu eu. Cred eu. Mai trebuie două, că știu. Pentru că mai știu, arma asta am văzut pe YouTube. Și mi-a spus despre că poate se bagă doar 4 gloanțe și nu știu ce mai zis, habar n-am uitat. Și să știi că mâine o să fie o surpriză, mai vă zic încă o dată. Să nu uitați. Încă o dată mai zic. O surpriză mâine luni, mâine. O să vedeți voi ce surpriză. Imediat o să vedeți mâine. Mâine o să vedeți. Este pe Roblox. E pe Roblox. Nu e pe Daisy, dar e pe Roblox. E pe Roblox. Nu o să vă zic așa mult, pentru că, na, v-am zis doar că e pe Roblox, e pe Roblox. Dar totuși, aia e tot baza mea care am pierdut-o. Dar nu știu să fac ăia, cum să zic eu. Bă, a venit unul de pe spatele meu și de-abia am luat ălea, deci v-am arătat primul secret. Și, na, nu știu dacă pot să vă arăt baza mea. Stai așa, să vedem ce spawn e, dacă e bun, dacă nu. Dacă nu e, na. Da, e bun. Hai să împușcăm pe ăsta. Dar nu pot să-l trec. Dă-te, mă. Wow! Shut up! Bro, harta asta te omoară headshot. Stai așa, Vica, stai așa. Am revenit. Bă, ce se întâmplă? Să spuneți ce s-a întâmplat. Că n-am... stai așa că eu nici... Mi-am rupt piciorul, ce s-a întâmplat? Să spuneți în comentarii ce am făcut aici. Că... dar stai așa că am oprit. Da, am oprit. Am oprit filmarea. Că tot plângea sora mea. Și de aia am oprit să văd ce se întâmplă. Ai, mergem și așa. Ce aia? Aoleu! Am primit. N-ați văzut, dar nu mai contează. Că zic că am făcut ăla, dar nu mai contează. M-a tras cineva pe mine. Ori polițist, ori altcineva care e din armată.
Nu știu. Bă, dar tot mă împușcă. Dar merg încet, trebuie să merg încet. Că după aceea am murit. Nu contează, măcar trebuia să mor. Că dacă nu muram, rămâneam așa. Dar trebuie să mori. Că dacă i-ai spart piciorul, n-am ce să-i mai fac. Dar poți să-i faci tu dacă vrei. Poți să faci tu. Din ăla să-și spare... Nu m-a scuzat. Nu știu să vorbesc, da, nu știu. Dar dacă se bubuie, crește, se luptă. Pu, e un pistol de ăsta. Păi da, știu, că n-are cum să fie arma bună rău de tot. E un pistol. Știu eu. Pistolek sakale pipi habibi gavnu to buba. You see nothing. You see nothing. Da, în ce înseamnă să nothing? Am omorât, n-am ce să-i mai fac. Dacă avem să vorbesc, stați așa. Îmi pare rău, trebuie să închid episodul, deci, că trebuie să mă duc jos și nu mai mă lasă mami meu. Pare rău, pa!